Bate și bani găsi la noi. Astăzi eu am multe de făcut, ok? Multe. Și vreau să fac pe episod ceva super important. Să-mi cumpăr energie infinită. Vă mai băga acum o reclamă. Pentru ca să vedeți cum merge energie infinită, eu revin. Am revenit în 3 secunde. Plus 1 gold. Minus 10 gold. Trebuie doar să sar la joc. Da? Bun. Ok, gata. Nu ne mai interesează acum putem să mergem oriunde. Uitați. Inimile alea sunt energia. Uitați, inima minus 5. Inimi. Dar eu am asta, ați văzut. Da, și după cum ați văzut în episodul trecut, am făcut asta. Și pentru mine trebuie să-mi vină și astea. Vreau să văd deci alea efectiv sunt ultimele. Ultimele de alea. Am făcut level 21. Și le-am luat pe ultimele haltere. Și într-un minut. Bine, aproape într-un minut imediat Deci, așa, foarte rapid. Într-un minut să apăsați și voi acolo butonul de like. Și vom mai face episoade. Așa vă urez 45.000 de like, doar că eu l-am luat la 22.500 de dolari. Și încă mai am bănuți. Și nu stres, ok. Și m-am mobilat casa, așa. Și dacă v-ați văzut în episodul trecut, nici nu știu dacă am mai făcut așa. Așa că abia acum am observat că inima aia are ochelari și o țigară în gură. Și apoi să fac. Ce? Don't wait to get in now. Nu știu. Trebuie să fac căcat mașina. Bun, imediat vom face și niște renovări. Sell, motherfucker. Hai să le testăm. Să le testăm oare cum era. What the fuck? Un level dintr-una de așa efectiv. Acum vom face la mâini o să ne doară capul. Eu revin cu faci level 40 la mușchi. Ok, și avem și un mesaj de la asta să e item? Gata. Ok, da, și dacă vreți să instalați jocul, puteți să-l instalați. Vreți să-l instalați și să dați acolo 5 stele, că e chiar super tare.
Eu nici la jumătatea jocului nu cred că am ajuns, așa că, da. Și de ce să vă zic să dați 5 stele? Că dacă nu dați 5 stele o să vă spună acel om să... am uitat. Să dați 5 stele la joc și să vă dați un share la prieteni pe Facebook. Nu trebuie să-mi dați mie un share la prieteni pe Facebook, pe canalul meu de YouTube și pe videoclip. Ok, gata. M-am făcut și mai mediu. Mi-am cheltuit 5.000 de bani, dar nu are nimic. Băi, ziceți dacă vreau să dau, să fac level 50 la mușchi. Hai să-i batem cu un tip. Vedem cât îi dăm. Eu să fac level 50, că înainte dădeam pe reclame ca disperate, că în shop iau reclame și pentru gol și pentru... Level up, dude? Pentru gol și pentru bănuți. Da. Da. Eu sunt îmbrăcat corespunzător plajei. Sau The Beach, plaja. Bă! Te naiba. Mă duc la mall direct. Aha. Bun. Ok. Tu unde ești? Pe ăsta îl bat cu un pumn, Bam! Sunt mai bronzat decât el. Ai și tatuaj? Și-am dat bum! Au! Am dat feste. Hai să vă arăt cât de bună e asta. Uite, uitați. Bum! Efectiv, 2 de astea fac un level între ele. Dacă vrei să fac level 50 la mulți, să scrieți acolo în comentarii. Hai să mai ducem la club. Da, și nu v-am arătat că o să luăm o nouă casă. Da. Dar am și uitat de asta. Lasă-mă să intru. O să luăm o nouă casă. Am mai jucat joculețele astea înainte. Uitați, 120.000 de points. 5.000, doamne, ajută să fie 5.000. Gata, hai să-mi iau. Nu acolo. Ia de toți banii. Dacă voi vedeți aici. Avem 6 FPS-uri, n-am avut în viața mea mai multe. N-am avut în viața mea mai multe FPS-uri. Bun, ok, 2300, nu erau.
Da. 60 de FPS-uri. Chiar vom avea. Deci chiar îmi place că pot să cumpăr FPS-uri cu cei multe bani, 10 FPS-uri. Ok, un FPS, dacă nu știți ce face un FPS, e practic ceva care poți da skip la, nu știu, de exemplu, nu știu, mă bag cu cineva, vă arăt acum, deci vă arăt acum. Uitați, apăsați pe asta, pe FPS, îi dau una și moare din prima, ok? Moare din prima. Nu știu și mâncarea asta, că de ce nu, chiar dacă nu, de ce nu, că nu ne ajută. Iar dacă mă nervez, dacă ăsta știe cum mă nervez, nu se mai pune cu mine. Și de asta al bat de ce bețe are. Ce bețe are. Ok. Uite și încă unul. Dacă ne dă bani e cel mai tare. Ok, și mai să dăm experimente. Dar, da, cam aici voi intra filmarea. Că, da. Dar cam că 5 de la comentariu, subscribe, de like, de subscribe, să ajungi prietenul pe Facebook, i-am fost Mateo.